Deci, viața mea e de artist, așa cum o fac. Până la urmă, asta e vorba lui Radu Băritani. Viața și arta. Că fac eu alte chestii, asta e, în sfârșit. Vreau să fac o piesă de teatru în 3 acte. Acum fac preambul. Nu știu cum să denumesc când am fost atent la afiș. Deci am făcut piesele de teatru varză la ăia de la Estoar. Era cântec de leagăn pe muzică rock, cu care luaseră premii, nu știu câte premii. Când am venit eu nu mai lua premii. Oricum eu nu m-am dus la niciun spectacol al lor, n-am fost parte din aia lor, pentru că nu vrea, n-avea bani. În sfârșit. Nu știu dacă au mai luat premii. Dar prea multe premii, un cântec de leagăn pe muzică rock. Lalabi. Dar cu ce, că n-ai pulă. Așa. După aia, ăștia a făcut anul trecut, nu știu, la Via Roz Cacaroz. Și căuta curcubeul la curul cu ceva, dar era ceva maro. Sau poate, nu, se căca cu sâmburi, cred că era mitralieră. Așa, era cu un regele Lir care dădea în delir. În sfârșit, mi-a plăcut, dar după un an de muncă, eu am fost și eu așa. Îmi place pula mea, că nu mi-ați făcut nicio surpriză, cu toate că mi-a garantat asta. Și acum am văzut afișul și a rămas afișul. Nu știu, n-am fost atent la piesă. Ce se va face în toamnă. Deci invit spectatorii și admiratorii de teatru, burlesc, experimental. Da, și ăștia sunt actori. Și îți dai seama că se selectează din cei mai talentați. Sunt ei de nebun la cap, dar le au. Actorii, să știi că e puțin nebun. Unii dintre ei. Așa, alții, na. Hai să vedem. Deci piesa o să fac eu. Întâi să mă droghez, că eram drogat cu Curva și Luciferul, cu pula de nu știu ce. Ne drogăm cu una bucată nes, una bucată de metal. Asta, băi, e cană de armată, băi. Fata! Eu mănânc în castroane de metal. Deci că pula mea. Da, bă, pula mea, farfui de ăla să-l sparg. Se tornă de aici. Ne pregătim pentru scenă. Noi intrăm drogați pe scenă. Că acum trebuie să interpretăm mai multe role. Să vă prezint aia. Nu le dau numiri adevărat. Le dau niște porecle găsite pe loc. Aia, actrița profesionistă care nu o cunosc eu și nu știu numele, zic pizda după care curg mie balele. E una mișto. Cred că o să le curgă și la spectator balele. Băi, eu nu mă duc acolo. Da, îți dai seama că eu acum dacă le fac reclamă o să se ducă. Oricum aia trebuie să facă pizda. Și să vezi că spectatorul îți vede. Așa. Lui ăla îi zic, ăla care fotografiază bășina porcului. Deci, bășina porcului, zice ăla. Lui ailaltă îi zicem cozonaci. Așa. Cozonaci din Câmpia de Maci. Nu. Cozonaci. După aia, altă ce zicem? Ce să zicem? Nu-i dăm numiri la fată. Luna îi zice Amelia Felia. Lua Amelia Felia, că e pe felie. Și după aia la luată îi zice poetesa principesa. Că e una poetesă. Principesă. Și după aia să reinventăm piesa în care intră. Piesa se numește așa. Nu știu numirii, dar e numirii ca lumea. Piesa este prom. Că eu acum mă droghez. Se numește hai, vă rog, dați-mi o idee. Mi-a venit pe drum. Așa, mi-am dat drumul și o să dau drumul acum. Se numește Dineu cu deștepți. Familia Foamea. Piesă în 3 acte.